Dacă visezi să-ți vezi cuvintele prinzând viață pe scenă, atunci acest atelier e pentru tine. Ești gata să duci povestirea la un alt nivel? Hai în lumea scrisului dramatic alături de Antoaneta Zaharia. Imaginează-ți că personajele tale vor fi atât de reale, încât publicul tău le va simți fiecare bătaie a inimii. Despre asta e atelierul de scriere dramatică al Antoanetei Zaharia. Prin exerciții practice, vei învăța secretele unui dialog puternic, ale unui conflict captivant, ale unor scene de neuitat. Antoaneta aduce cu ea ani de experiență pe scenă, în film, împărtășind sfaturi practice și feedback sincer, pentru a te ajuta să-ți găsești vocea unică. Fie că ești la început sau îți perfecționezi măiestria, acest atelier îți oferă instrumentele și curajul de a scrie cu impact. Mai mult decât dacă ai povesti întâmplările, fă-ți publicul să le trăiască. Alătură-te și eliberează-ți potențialul dramatic. Locurile sunt limitate, așa că înscrie-te acum și lasă-ți creativitatea să ocupe centrul scenei.